Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Vă prezint astăzi o rețetă de caltapoș de casă. Pentru această rețetă avem nevoie de 1,5 kg de carne de porc cu puțină grăsime, pe care am tocat-o prin sita cu găuri mari a mașinii de tocat, intestine de porc pentru caltaboș, pe care le-am spălat bine, 200 de grame de orez, 3 cepe mari tocate fin, 30 de grame de sare, o lingură cu boia dulce, o linguriță cu piper, o linguriță cu cimbru și 50 de ml de ulei. Iar pentru a fierbe caltaboșul avem nevoie de o linguriță cu cimbru, o lingură cu boia dulce, o linguriță cu piper boabe și 5 frunze de dafin. Am pus o tigaie pe foc în care punem uleiul și îl lăsăm să se încingă. Apoi punem ceapa. Adăugăm și sarea. Amestecăm și lăsăm până ce ceapa se înmoaie. Mai amestecăm din când în când. După ce ceapa s-a înmuiat, adăugăm orezul. Punem și o jumătate de pahar de apă și amestecăm. Lăsăm până ce orezul va absorbi tot lichidul. La fel mai amestecăm din când în când. Orezul a absorbit tot lichidul, așa că vom lua tigaia de pe foc și așteptăm să se răcească compoziția. Peste compoziția de orez și ceapă punem carnea. Adăugăm boiaua, cimbrul și piperul. Apoi amestecăm bine compoziția. După ce am amestecat bine compoziția, o dăm la frigider pentru o oră ca să se împrietenească aromele. Am scos compoziția de la frigider și acum vom forma caltaboșii. Caltaboșii nu trebuie umpluți prea tare, pentru că altfel se vor sparge la fiert. Se va umfla orezul și se vor sparge. Îi vom lega cu ață la capete și vom strânge bine. Vom continua la fel până ce vom termina carnea. Am terminat de făcut caltaboșii, voi fierbe unul acum, iar pe restul îi voi păstra la congelator. Am pus caltaboșul la fiert, peste el punem boabele de piper și frunzele de dafin și jumătate de linguriță cu sare. Îl înțepăm și îl lăsăm la foc mare până ce apa începe să clocotească.
Când apa a început să clocotească, dăm focul mic și lăsăm caltaboșul să fiarbă, cam o oră și jumătate. Îl mai înțepăm din când în când, să nu pleznească. Acoperim oala cu un capac și lăsăm să fiarbă în continuare. După o oră și jumătate, caltaboșul este gata. Cam așa arată. Îl puteți consuma așa cu zeamă sau îl puteți băga la cuptor pentru a se rumeni frumos. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube.